privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli ca anul 2017 pentru 10 grupii CSA. Pentru cei care n-ați participat la discuție, aș vrea să vă spun că și ieri ați avut discuții multe pe marginea acestui buget și până la urmă astăzi la 10:30 Comisia de Buget Finanțe s-a întrunit și din discuțiile avute cu cei de la Urbis s-a ajuns la o formă finală de buget. Dacă cineva dorește să ia cuvântul, dacă cineva dorește să pe marginea acestor vă rog. Ținând cont de faptul că ați avut anterior o ședință a Comisiei de Buget Finanțe, referitor la Urbis, m-am rugat să ne prezentați foarte pe scurt ce ați decis în această ședință și care sunt principalele modificări aduse față de decizia ședinței anterioare. O să vă rog pe domnul președinte a Comisiei de Buget Finanțe să facă această mică informare. Sau pe doamna director Concarne, care împreună. S-a cerut o majorare de salari de 250 de lei pe fiecare perioadă. S-au mai cerut anumite sporuri care nu s-au acordat. S-a cerut o majorare la tichetele de masă de la 9 lei la 15 lei și mai au acele bonusuri de 1000 de lei în fiecare pe an pentru 5 sărbători. Asta s-au discutat pe partea de salarii. Iar pe partea de subvenții, dacă doamna Pop... Deci, față de decizele salariaților Urbis, s-a ajuns la concluzia că se acordă o creștere de 250 de lei brut fiecărui salariat, fără alte sporuri, deci fără sporul de periculozitate, fără sporul de risc și fără sporul de fidelitate. Acele bonusuri s-au păstrat, tichetele de masă au rămas în bugetul, celelalte sporuri s-au păstrat, tichetele de masă au rămas în bugetul Urbisului la valoarea de 15 lei per tichet per salariat și mai există o sumă de 280.000 de lei pe care Urbisul trebuie să o plătească unor angajați care au câștigat în instanțe niște sume din anii anterior, tot dreptul de natură salarială. În aceste condiții, față de subvenția anului precedent, adică subvenția anului 2016, subvenția pentru anul 2017 va suporta o creștere de 9%, adică va fi cu 1.051.000 de lei mai mare, în condițiile în care investiții nu vor fi alocate de la bugetul local, deci din alocații bugetare Urbisul nu va avea investiții, va avea doar investiții din venituri proprii și cu aceste drepturi salariale de care vă povesteam, cheltuielile cu bunuri și servicii suportând o majorare de 3%. Mulțumesc! Vă rog, domnul. Să spuneți care sunt aceste investiții din venituri proprii sau cineva de la Urbis, poate să spuneți până care... Domnul director economic. La capitolul de investiții avem 50 de blocuri puse în valoare de 60.000, reabilitarea instalației de gaz în valoare de 50.000 de lei, reabilitarea sediului administrativ a societății 250.000 de lei, reabilitarea instalației de canalizare de 50.000 de lei și înlocuit întâmplările de telecopan în valoare de 40.000 de lei. Deci totalul investițiilor pe care putem să facem este de 459.000 de lei. Deci sunt niște investiții lucrări care trebuie să le facem obligatoriu în urmă. Aș vrea să fac precizarea pentru colegii care nu au participat la discuțiile cu Urbis că acea comisie care este abilitată ca să facă verificările de rigoare acolo, o să ne informeze în permanență despre situația care se derulează acolo în următoarele 6-8 luni de zile vis-a-vis de buget și tot ce ține de Urbis. Vă rog. Vă rog, domnul. Doamna director, în subvenția care a zis aici de 12 milioane, parcă, nu sunt cuprinse subvențiile care se plătesc pentru abonamente pentru pensionari și electrici. Nu sunt cuprinse.
Deci subvenția totală pentru ei va fi undeva la 819 milioane care se va da la Nu. Dacă îmi permiteți, subvenția este o diferență dintre veniturile societății care se realizează din exploatare și cheltuielile societății. Asta este subvenția pe care o suportă municipiul. Pe de altă parte, acele facilități la care dumneavoastră vă referiți sunt cuantificate pentru toate categoriile de personal pe care primesc aceste facilități la 4 milioane și 700. Acele facilități sunt incluse și vor fi achitate din bugetul Serviciului Public de Asistență Socială. Și se regăsesc în acest buget la transferul conform prevederilor legale în vigoare. Dacă vă uitați, la punctul B, A sunt subvențiile și B sunt transferurile conform prevederilor legale în vigoare. Plăcere. Domnul Aradean. Vă mulțumesc. Legat de situația de la Urbis, stimați colegi, cred că ar trebui să avem în discuție un alt aspect, și anume salariul care îl primesc șoferii de autobuz. Cred eu că aceștia ar trebui să aibă un salar mult mai mare decât au astăzi, pentru că au în responsabilitatea lor niște persoane. Eu mă gândesc când în autobuz plin cu oameni urcă în Firiza pe o stradă care poate este înzăpezită sau nu este perfect curățată, trebuie să fie o persoană responsabilă. De aceea cred eu că șoferii și mecanicii de la garaje trebuie să aibă prioritate în realizarea. Domnul Core, vreau să vă spun că în cele 2 zile și în celelalte zile premergătoare, zilei de ieri, s-au discutat toate aceste amănunte și până la urmă s-a ajuns la un final. Îl rog pe domnul primar, dacă vrem să vă explice. O secundă, un șofer ajunge acum la 3500 de lei. Deci eu ce este... Mi se pare că nu este nici foarte mult. Ceea ce discutam eu este legat de faptul că am cerut să se facă o analiză a situației de la Urbis, să vedem unde putem să intervenim, eventual să schimbăm organigrama, poate în DESA sunt prea mulți oameni, nu știu. Trebuie să analizăm situația de acolo și să dăm prioritate de șoferilor. Ar trebui să ai încredere de colegii care se ocupă acolo, nu se face seama de asta. Vă rog mult de la stimați colegi, am rugămintea să nu interveniți fără să cereți permisiunea. Vă rog mult de tot. Permiteți-mi să termin. Da. În ședințe am mai discutat și este tot legat de Urbis, traseele către Fermeziu Firiza, unde între orele 11 și 15 se călătorește astăzi în condiții inumane, din ceea ce mi-au relatat cetățenii care au venit la audiențe. Eu cred că ar trebui să echilibrăm puțin situația. Sigur, autobuzele nu sunt taxiuri, dar nici să avem în unele zone autobuse la 5-6 minute și în alte zone să avem autobuse la o jumătate de oră sau chiar la o oră. În situația de la Măgura, am spus-o și într-o altă ședință, unde în weekend oamenii aceia nu beneficiază nici măcar de acel mic autobuz care îl aveau până acum. I-a fost total eliminat. Vă mulțumesc. Domnul Ioancescu, o să dați rugămintea domnul Am participat la ședințele Consiliului de Administrație, precum și la întâlnirile cu sindicatele de această discuție și concluzia a fost chiar asta. Bugetul actual cuprinde ridicări și majori salariale pe domeniile cele mai importante, fiind important pentru noi să ne protejăm persoanele care deservesc în interes publice la transportul. Deci chiar asta am făcut. În altă ordine de idei, o singură problemă pentru mine este foarte importantă, dacă această asociație de dezvoltare metropolitană mai are sau nu are oportunitatea de a funcționa pentru Baia Mare. Și o să spun de ce. Baia Mare suportă din bugetul propriu și din banii băieților cheltuieli care sunt ocazionate de către administrațiile publice locale învecinate de Baia Mare. Și nu se pare corect. Nu mi se pare corect ca Băimăreanul din bani să plătească cheltuieli pe care le face Teoții Măgăreuși. Cred că fiecare dintre localitățile implicate în această asociație ar trebui să suporte.
Și nu cred că nici Dubrovița, nici Tăuții nu au bani suficienți să achite datoriile față de asociație. Dacă aceste entități și-ar acoperi datoriile, noi am rezolvat cu Urbisul, iar tot ce înseamnă cheltuieli pe care noi le suportăm s-ar închide într-un mod onorabil. Eu zic că varianta 1 ar fi o retragere a noastră din asociație sau 2, obligarea entităților care au rămas datoare față de asociație și achite datoriile și asta cât mai repede posibil. Dacă o să îmi permite și dacă va fi cadrul corect determinat, eu cred că domnul președinte trebuie chemat în fața Consiliului Local să dea explicații pe acest temă, pentru că este președintele și ar trebui să impună, prin modul în care coordonează această asociație, plata datoriilor de către entitățile datoare. Vă mulțumesc. Vreau să fac completarea că ieri am făcut propunerea, după această fază de negocieri cu Urbisul, să ne întâlnim cu cei din zona metropolitană, cu toți primarii de comune, să-i chemăm, să purtăm o discuție cu dumneavoastră. Dacă sunt de acord să-și practice obligațiile față de Urbisie bine, nu știu până unde poate merge obligarea dumneavoastră. Au fost prezenți la primărie și o parte dintre angajații acestei societăți, probabil conducători, probabil alte funcții. Vreau să vă asigur că discuțiile pe buget în Comisia de Buget Finanțe s-au desfășurat fără presiunea din partea sindicaliștilor. Prezența dânșilor a fost speculată de unii sau de alții, probabil că dânșii au vrut să aibă asigurări vis-a-vis de o serie de elemente. Vreau să vă spun că nu am influențat deciziile Comisiei de Buget Finanțe. În altă ordine de idei, salariul de bază care urmește încadrarea conducătoarea Office este în jur de 1600 de lei. Salariile sunt mici, ei mai au o serie de plusuri salariale pentru ore suplimentare și altele de acest gen. Am considerat că o creștere cu 250 de lei la salariu este o plăție foarte decentă, astfel încât personalul care funcționează în această instituție, societate, să se declare motivat pentru ceea ce face. În altă ordine de idei, Comisia Urbis, formată din consilieri locali, își continuă activitatea, au identificat o serie de aspecte care comportă îmbunătățiri majore și ne exprimăm speranța că acest plus de 9% la bugetul pentru anul 2017 aceste societăți va fi compensat de o reducere de alte paliere identificate și cu care, vă rog, colegii noștri urmează să vină în fața noastră să ne facă o expunere. Vă mulțumesc. Domnul Barbar. Mulțumesc. Aș dori să vă fac câteva precizări legate de societatea Urbis pentru a fi oarecum în cunoștință de cauză în momentul în care veți lua o decizie. Până ca societatea Urbis să ajungă operator regional, așa cum este el definit de legislația în vigoare, operarea din localitățile din jurul Băii Mari era făcut spre Baia Mare de operatori privați. Acest lucru era extrem de rău pentru municipiul Baia Mare, deoarece autobuze destul de puțin pretate pentru activitatea de transport în comun tranzitau dintr-o parte în alta a orașului, orașul nostru, îngreunând stațiile de autobuz, îngreunând circulația. Legislația actuală a permis crearea operatorului regional, respectiv printr-o înțelegere cu cei de la Consiliul Județean, a stabilit ca localitățile din jurul Băii Mari să fie operate de către societatea Urbis. Prin asta am disciplinat transportul în zona periurbană orașului Baia Mare și, în al doilea rând, poate mai important, am transformat societatea Urbis într-un operator regional, condiție absolut obligatorie pentru ca să putem atrage fonduri europene pentru transportul în comun. Nu se pot accesa fonduri europene dacă serviciul public respectiv, fie că vorbim de apă, canal, de transport în comun, nu este operat de către un operator regional. Apariția unui operator regional presupune automat și apariția unei asociații de dezvoltare intercomunitară. Eu nu vreau să vă spun că asociația funcționează bine sau rău, fiecare dintre dumneavoastră știți care sunt bunele și relele, dar nu putem să ne retragem din această asociație fără riscul de a elimina absolut orice proiecte pe componenta de transport în comun. Poate că este necesară o analiză a asociației, poate că lucrurile acolo nu merg așa cum ne-am dorit. Sunt convins că trebuie să aveți o discuție cu directorul executiv al acestei asociații, dar ea în final trebuie să rămână și să funcționeze, bineînțeles, mai bine. Referitor la cheltuielile pe care municipiul Baia Mare le face pentru zona metropolitană,
Eu vreau să fiu sincer cu dumneavoastră, să nu spun că nu avem și niște cheltuieli. Dar ele sunt indirecte. Fiecare unitate administrativ-teritorială suportă costul serviciului de exploatare pe raza localității respective. Adică Baia Mare suportă doar diferența pe care o spunea colega mea dintre cheltuieli și venituri aferente operării pe municipiul Baia Mare. Pentru zona metropolitană, similar cu municipiul Baia Mare, s-a decis ca toate rutele, unele sunt mai bune, altele sunt mai puțin bune, să fie tratate similar cu cele din municipiul Baia Mare. Adică plusul de pe linia 4 și de pe linia 50, să spunem, acoperă diferențele de pe linia 3 pe 11 sau pe Fernăziu Filița. Ei, la fel și zona metropolitană, linia 8 sau anumite linii care merg către Băiată Recea în momentul de față, sau Broș, acoperă pierderile de pe Dăuți-Măghermuș sau chiar și Dumbrăvița. Ar fi ideal, eu sunt de acord, ca să punem localitățile unde cheltuielile de operare sunt mai mari decât veniturile, să plătească. Ar fi ideal. Dar acest lucru nu ar duce decât la o creștere a profitului societății Urbis, fără a fi circuitul financiar de pe Baia Mare afectat. Deci sunt lucruri oarecum gestionate separat. Municipiul Baia Mare susține zona metropolitană exclusiv prin mijloacele de transport. Mijloace de transport pe care le-a achiziționat de-a lungul anilor municipiul Baia Mare direct sau indirect prin intermediul societății Urbis. Atât. În rest, ei își acoperă, în special de pe linia 8, pierderile de pe celelalte rute. Și în final, referitor la creșterile de salarii, eu sunt de acord că în isteria asta cu creșterea de salarii trebuie și cei de la Urbis să-și alinieze salariile. Dar cred că ar fi trebuit impus ca această creștere să se facă în limita plafonului existent. Adică creștem acolo unde este necesar să creștem, dar scădem sau dăm afară din zona TESA, unde, în opinia mea, sunt prea multe persoane. În momentul de față, noi avem acoperit abia 60% din subvenția pentru anul 2017. Prin această creștere vom avea 50% acoperit. Gândiți-vă că încă pe cât am alocat, mai trebuie să alocăm de acum înainte. Mulțumesc. Care au luat cuvântul pe tema Urbis, pentru că niciun membru al Comisiei Urbis nu a spus nimic până acum, deoarece a fost întâlnit de o lună jumătate de o oră. S-au tras niște concluzii, chiar și eu am depus anumite păreri în scris. Nu găsesc momentan potrivit a lua părți din situația existentă, constatată și dezvoltate într-un mod fiecare pasionat după cum consideră de cuvință. Ar fi normal, părerea mea, și este, cred că, deschisă Comisia, să vină și să participe absolut cine dorește la aceste discuții. Pentru că acolo au venit până acum zeci și zeci de documente. Sunt foarte multe lucruri care au fost observate și există hârtii. Unele hârtii confirmă ce s-a spus aici, unele hârtii nu confirmă. De aceea nu știu dacă este aceasta calea cea mai bună înainte de a finaliza complet, și nu se poate finaliza o asemenea situație neclarificată poate de ani de zile într-o lună urmată sau în două, în 3 întâlniri sau în 4 întâlniri. Eu cred că constructiv ar fi să vină să participe cine dorește, să vadă ce s-a discutat, să completăm și să nu ne oprim în mijlocul analizei și să începem să luăm bucățele din analiză și să le discutăm mai mult sau mai puțin bazat pe documente. De aceea, cred că o discuție, așa cum încercăm să facem astăzi, ar trebui făcută puțin mai încolo, în momentul în care sunt, să zic, în proporție de 90% sau 80% toate situațiile discutate, analizate, să poți veni și cu propuneri. Eu am discutat și propuneri și variante. E bine că sunt colegi și antevorbitori care susțin aceste lucruri, dar cred că ar trebui întâi să lăsăm să depășim măcar 50% analiza. Vă mulțumesc. La ceea ce a spus domnul Marcul privind zona metropolitană și cheltuielile pe care le suportă municipiul Baia Mare, domnul Marcul spune că sunt doar mijloacele de transport care sunt la dispoziție.
dar acestea implică și o creșterea cheltuielilor cu salariile. Pentru că în momentul în care s-a înființat zona metropolitană, a fost nevoie de un număr mai mare de șoferi, salariile au crescut, fondul de salariu a crescut prin acoperirea acestei activități suplimentare. Mulțumesc! Domnul Licea. Mulțumesc. Am două întrebări. Prima întrebare este dacă vom putea să avem un raport sau vom primi un raport de la stimații colegi care participă în această comisie Orbis ar fi de folos să vedem acest raport, chiar dacă comisia lucrează în continuare, dar dacă spuneți că aveți atât de multe rezultate, puteți să faceți niște rapoarte preliminare și poate așa suntem informați toți colegii din municipiul Baia Mare. Și în al doilea rând, eu susțin în continuare zona metropolitană Baia Mare și nu văd oportună posibilitatea de retragere a Băii Mari din această zonă metropolitană sau din latura de transport public, dar în același timp aș dori să pun o întrebare și poate aș primi un răspuns chiar astăzi. Câte proiecte europene avem acum, în momentul de față, pe parcurs, pe zona laturală, pe zona metropolitană, mai ales pe transport? Dacă nu avem foarte puține, ce putem să facem să îmbunătățim? Este foarte bine că creștem bugetul salarial, dar din datele care sunt prezentate, eu nu văd că vom avea o creștere a calității transportului comun atât de mai mare, cât și pe toată zona metropolitană. Noi reprezentăm nu doar angajații Orbis, reprezentăm și locuitorii Băii Mari și trebuie să găsim soluții să îmbunătățim calitatea transportului Baia Mare, nu doar calitatea angajaților. Mulțumesc foarte mult! Este vorba de extinderea transportului electric în cartierele Griviței, Valea Roșie, Săsar, respectiv legătura pe la Semilună, Decebal, Semilună, ieșirea către zona comercială a orașului, achiziția 10 troleibuze, respectiv un management de trafic, sistemul de ticketing și modernizarea stațiilor de autobuz prin montarea unor monitoare care să dea informații legate de apropierea autobuzelor în stația respectivă. Iar pe zona metropolitană discutam cu domnul Paul Pece ca să introduc, să facem o achiziție de autobuze electrice, fiindcă doar acestea sunt eligibile din punct de vedere a finanțării, respectiv o eventuală prelungire a liniei de troleibuz care se termină undeva pe bulevardul București, unde este cupla de întoarcere, o prelungire până către zona comunei Recea și poate Tăuți, orașului Tăuți Măgheroș. 17, 18 cu domnul Șara Maritaș, da? 18 pentru... Domnul Codrică. Cine nu abținere? Și abținere. 20. Cineva n-a votat? Stau cu proiectul trecut.